ca să vă spun ca o ilustrație. Nimeni nu știe ce cu giulgiul acela de la Turin. Se spune că acela ar fi giulgiul care ar fi învelit trupul lui Hristos. Ce-i ciudat la giulgiul acela e că pe el apare umbra unui trup. Dar umbra aceea e numai pe suprafața pânzei. Și singurul loc unde savanții au mai găsit așa ceva a fost la Hiroshima, unde a explodat bomba atomică și un om care a fost chiar acolo, pe treptele de la primărie, din el a rămas numai umbra lui pe treaptă. Umbra aia, zic savanții, e aceeași natură cu umbra de pe giulgiu. Dacă așa-i, atunci care-i ideea? Acolo a fost o nemaipomenit de mare putere, pe care l-a pulverizat pe omul acela și din el a rămas numai o umbră. În mormântul Domnului Iisus a acționat o forță mai puternică decât bomba atomică și pe pânza aceea a rămas urma aceea atomică. Aceasta e o ilustrație ca să putem înțelege declanșarea nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu. Acum ascultați, pentru că toate astea nu ni se spun numai de dragul de a afla o curiozitate. Auziți, aceeași nemaipomenită mărime a puterii lui Dumnezeu lucrează acum față de noi. Așa spune Pavel, ca să vi se lumineze ochii minții, care față de noi, credincioșii, nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu, prin care a făcut Domnul Iisus toate acestea. Pentru că toate aceste lucruri pe care i le-a făcut Domnul Iisus, ni le face acum nouă. Nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu s-a declanșat acolo și se declanșează aici, asupra fiecărui credincios. Ce-a însemnat aceasta? În primul rând, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Tu știi că atunci când Hristos a murit și tu erai acolo, nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu ne-a luat pe toți cei mântuiți și ne-a pus în Hristos. Am fost răstigniți împreună cu Hristos. Am murit împreună cu Hristos. Și am fost aduși la viață împreună cu Hristos. Cum? Nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu ne-a luat pe toți, pe oriunde am fost, și ne-a pus în Hristos. Am fost răstigniți împreună cu El, am murit împreună cu El și am fost aduși la viață împreună cu El. Atunci, cum se poate asta? Nemaipomenita mărime a puterii lui Dumnezeu a lucrat-o asta. Și mai departe, ne-a dus la viață împreună. Auziți, ne-a făcut să ședem împreună în locurile cerești. Și
Știți unde suntem noi? Noi suntem cu Domnul Iisus pe tron. Toți cei mântuiți, toți cei care sunt copiii lui Dumnezeu, alcătuiesc trupul Domnului Iisus. E cealaltă minune formidabilă pe care a făcut-o această putere nemaipomenită, să alcătuim trupul Domnului Iisus. Și unde este El, acolo e și trupul Lui, din punct de vedere al lui Dumnezeu și din punct de vedere a realității spirituale. Noi suntem la dreapta lui Dumnezeu împreună cu Hristos, pentru că am fost zidiți în Hristos, pentru că am fost plantați în Hristos. Și în tot procesul acesta am fost făcut fii de Dumnezeu, născuți din Dumnezeu. Și tot acolo citim mai